to be in Romania for this special anniversary Sunday. Sunt așa de entuziasmată să fiu din nou în România cu această ocazie deosebită aniversară. This is my 8th time to visit your beautiful country. Este ora a 8-a oară de când vizitez țara dumneavoastră minunată. And this is my 6th time to come with this wonderful team. Și este a 6-a oară când vin cu această echipă minunată. I'm grateful to God for the very special bond. Sunt mulțumitoare de Dumnezeu pentru această legătură specială. That I share with my Romanian friends and family. Pe care o împărtășesc cu mulți români. If you're wondering if I have family here in Romania, I'm going to introduce them to you. Dacă vă întrebați dacă am familie în România, am să vi-i prezint. Look to the person on your left. Uitați-vă la persoana din stânga dumneavoastră. Look to the person on your right. Uitați-vă la persoana din dreapta dumneavoastră. The person in back of you and the person in front of you. La persoana din față și din spatele dumneavoastră. Now you can have my family. Și ați făcut cunoștință cu familia mea. Aren't they nice people? Sunt niște oameni deosebiți. Before I continue, înainte să merg mai departe, and in case you're visiting here, or in case you have been coming a long time, but you have never trusted Christ as your Savior. Dacă vii de mult timp aici și încă nu ți-ai pus toată încrederea în Iisus Hristos ca și Mântuitor, I want you to know that the most important thing in your life that you will ever hear is this. Aș vrea să îți spun că unul dintre cele mai importante lucruri din viața ta, that God loves you and He has made a way for you to get to heaven. Este că Dumnezeu a pregătit o cale prin care poți să ajungi în cer. He's given us a love letter called the Bible. El ne-a trimis o scrisoare de dragoste care se numește Biblia. And the Bible tells us some very basic truths about God and us. Și Biblia ne spune câteva adevăruri fundamentale despre El și despre noi. Tells us that all of us have sinned. Biblia ne spune că noi toți am păcătuit. And that sin separates us from a holy God. Și că acel păcat pe noi ne desparte de Dumnezeul cel Sfânt. And so we need a payment for our sin. Așa că cineva trebuie să plătească pentru păcatele acelea, altfel nu putem ajunge în cer. God loves us so much. Dumnezeu ne-a iubit așa de mult. He sent His only Son, Jesus. Încât l-a trimis pe singurul său fiu, Iisus, to make that payment for sin on a cross. Ca să plătească acea plată pe cruce. We are offered eternal life when we ask Jesus to be our Savior. Noi ni se oferă viața veșnică dacă îi cerem lui Iisus Hristos ca să ne fie Mântuitorul nostru. He gives us new life in Him and promises to take us to heaven when we die. El ne dă o nouă viață și ne promite că ne va duce în cer. Jesus is coming again. Iisus Hristos va veni din nou. I believe very soon. Eu cred că foarte curând. And so time is running out for you to make this important decision. Așa că timpul se scurge foarte repede. Ia o decizie. And that is the best news that you will ever receive. Și aceasta este cea mai bună veste pe care ai putea o primi vreodată. People ask me, why do I go to Romania so often? Oamenii mă întreabă, de ce mă duc în România așa de des? The answer is simple. Răspunsul este simplu. To share the good news with people who have never heard. Mă duc ca să împărtășesc vestea bună cu oamenii care nu au auzit de această veste bună. And to experience the greatest joy in life, to see someone pass from death to life. Și ca să experimentez această bucurie deosebită văzând pe cineva care trece de la moarte la viață. Russ told me I have 5 to 7 minutes to share some of my favorite memories with you. Ross mi-a spus că am 5 și 7 minute ca să împărtășesc cu dumneavoastră câteva lucruri din viața mea. I've narrowed it down from 700 to 7. The first was Daniel's book signing a couple of years ago. It was an honor to be able to share the joy of and the celebration of the hard work that Daniel put into his book. Și această bucurie și sărbătoare a muncii pe care fratele Daniel a pus
Ross told us that we were going to be having a church picnic. Atunci când Ross ne-a spus că vom merge la un picnic, my heart sank. Inima mea a început să cânte. I don't like picnics. Mie nu-mi plac picnicurile. And I thought, well, I'm part of this team, I'm just going to have to go and make the best of it. Și mi-a spus, dacă fac parte din echipa aceasta, o să dau tot interesul, să dau ce vreau. But when I went to the park with all of you, și când am mers acolo cu toți, and I stepped back and I saw the most beautiful picture. Și am observat acea imagine deosebită. There was a group of people over here cooking. Era un grup care pregătea mâncare. A group of people over here cleaning up. Alt grup mai acolo curățând, pentru curățenie. Group of people over here sitting around and talking and laughing. Alt grup stând împreună, râzând, discutând. There were children playing. Am văzut copiii jucându-se. Another group was over here singing. Un alt grup cântând. Polly was painting the faces on the children. Polly desenând fețele copiilor pe hârtie. I looked at all of these people with joy and unity. M-am bucurat de această unitate pe care am văzut-o. And here we were from two different sides of the world. Iată-ne așadar din două părți ale lumii. Celebrating the joy we had in Jesus. Sărbătorind această bucurie pe care o avem în Iisus Hristos. And I thought this is a slice of heaven. Și m-am gândit că aceasta este doar o felie din ceea ce va fi în cer. That night when I lay in bed, în seara aceea, spre pat, I thought, God, did you put a smile on your face today when you saw us? Doamne, sper că am pus un zâmbet pe fața ta atunci când ne-ai văzut. And I will never forget the snapshot of all of these people doing all of these things with joy. Și nu am să niciodată acea activitate și lucrurile și acea unitate. The third story I have is kind of funny. A treia amintire pe care o am este o poveste. On my first visit with this team, we were in a village and an elderly lady came to my glasses table. Eram într-un sat și o doamnă în vârstă a venit la masa mea unde eram cu glasses. I chose a pair of glasses that was appropriate for her age for reading glasses. Și am căutat o pereche de ochelari care erau potriviți pentru vârsta ei și erau și pentru citit. She took them off and she said, no, I can't read. Și a luat jos și a spus, un minut o să citesc cu ei. So I went to the next number up. M-am dus, am căutat alte perechi de ochelari cu număr mai mare. No, I still can't read. A zis, nici pot că nu pot să citesc. And I went to every number up. M-am dus și am verificat toate numerele de ochelari pe care le aveam. She still couldn't read. Și ea tot nu putea să citească. We went to every single number down. Am luat apoi ochelarii cu număr mai jos. Și sunt în număr. Și nici pe aceea nu putea citi. I didn't know what to do. Nu mai știam ce să fac. I called Cammy. Am căutat-o pe Camelia. And she came over and talked to the lady and Cammy turned to me. Ea a vorbit cu doamna cea în vârstă și mi-a spus. She said the lady doesn't know how to read. Doamna nici măcar nu știe să citească. She thought the glasses would magically make her read. We don't want anyone to go away empty-handed. So we asked her if she sewed. And she said yes. And the very first pair of glasses I had chosen was her prescription. Și prima perete de ochelari care am dat-o s-au potrivit. The next snapshot I would like to give you. O altă amintire pe care vreau să împărtășesc cu dumneavoastră. We were at a little building in the middle of a large field. Eram într-o clădire în parte. There was a 91-year-old man. Era un bărbat de 91 de ani. He was in a wheelchair.
scaunculările. And he had people carrying his chair across the field. Și a fost nevoie ca oamenii să ducă cu scaunul acela gronile. So he could get his first pair of glasses. Ca să poată să aibă primul pair de ochi. There's another snapshot from last year, I believe. I was not involved in this, but it was somewhat in the vision of the distance. There was a 16-year-old boy. A fost un copil de 16 ani. And he had cancerous brain tumors. Și avea cancer, tumoare la creier. He was going to die soon. Știam că o să moară în curând. Nothing could be done for him. Nu mai se putea face nimic pentru el. The team was able to help this young man with glasses. Echipa noastră putea să-l ajute pe acest copil cu ochelari. But much more importantly, dar mult mai important decât atât, he accepted Christ as his Savior. El a acceptat pe Iisus Hristos ca și Mântuitor personal. And that's why we have. Și de aceea, de fapt, suntem noi. Last year, as many of you know, anul trecut, probabil mulți dintre dumneavoastră știți, our team met with a great deal of opposition from our enemy. Echipa noastră a avut de-a face cu multă opoziție din partea celorlalți din lume. In our last village, în ultima localitate, în ultimul sat pe care am fost anul trecut, the Orthodox priest forbade us, did not allow us to have our evangelical meeting. Preotul ortodox nu ne-a lăsat ca să avem întâlnire acolo. And that is the whole purpose that we come. Și de fapt pentru asta am venit noi. But we had a way around it. Dar am găsit o soluție. For the people that did come for glasses. Pentru oamenii care au venit pentru ochelari. We would take them and personally share the gospel with them. I-am luat și în mod personal le-am împărtășit Evanghelia. And I can tell you that just sitting there with a very small group of Romanians around me. Și pot să vă spun că doar sunt acolo un grup mic cu români. And our very faithful translators. Și traducătorii noștri foarte buni. Several of those people. Mulți din acei oameni. In spite of the warnings of the priest. În ciuda avertismentelor preotului, au venit la Iisus Hristos. So God's plan will not be thwarted. Se dovedește că planul lui Dumnezeu se duce la îndeplinire. The last story I would like to share with you. Ultima amintire, poveste care vreau să o împărtășesc cu dumneavoastră. Is the story that has moved me the most. Este o poveste care m-a mișcat cel mai mult. Several trips ago when we were with Pastor Charles. Acum câțiva ani în urmă când eram cu pastorul Charles. We had gone into a village. Am fost într-un sat. And the Orthodox priest had told the people, și preotul ortodox a spus oamenilor, if you go to them, you will be excommunicated. Le-a spus că dacă mergeți cu ei, veți fi dat afară din biserica ortodoxă. When it was time for our church meeting, a ajuns și timpul de întâlnire. We did not know what would happen. Nu știam ce se va întâmpla. We weren't sure if anyone would come at all. Nu știam dacă va veni cineva acolo. But God had another idea. Dar Dumnezeu a avut altă idee. The room was packed. Camera a fost plină. Wall to wall. Din perete în perete. Front to back. Față până în spate. And in the back row. Și în rândul din spate. Were the spies that the priest had sent to take names. Era preotul ortodox care își scria numele. At the end of the meeting, la sfârșitul întâlnirii, Pastor Charles gave an invitation. Fratele Charles a făcut o invitație. If you wanted to receive Christ, come forward. Și a spus, dacă vreți să-L primești pe Iisus Hristos, vino în față.
And we have a Bible in Romanian language for you. Și a spus că noi îți vom da o Biblie în limba română. We held our breath. Ne-am ținut cu adevărat respirația. And then one person came forward. Și o persoană s-a ridicat și a venit în față. Reached up for his Bible. Și s-a întins mâinile pentru Biblia lui. And the spies in the back were writing it down. Și în ciuda faptului că preotul îi scria numele. And then another person came forward. După aceea, altă persoană mai venit în față. And another. Și apoi încă una. And another. Și încă una. And another. Și încă una. And another. Și încă una. Almost everyone stood and came forward. Aproape toți au venit în față. And they surrounded the stage. Și locul acela, spațiul acela. And they had their hands up to receive their Bibles. Și țineau, erau imaginea pentru toți ținând mâinile întinse ca să primească o Biblie. Many of them were crying. Mulți plângeau. Me too. But what was so remarkable was this was very quiet. Dar ce este așa remarcabil, toate lucrurile s-au petrecut în liniște. The whole room was silent. Toată camera era într-o liniște mormântală. And I felt that I was witnessing a very holy moment. Și aveam impresia că iau parte la un moment cu adevărat sfânt. As I watched dozens of people surround the stage. Și văzând zeci de oameni acolo. And just wait for the Bible to be placed in their uplifted hands. Așteptând ca o Biblie să fie pusă în mâinile lor care erau ridicate. The spies left. The spies left. Spionii aceia au plecat. And we don't know what these people faced the next morning. Nu știm ce au pățit acești oameni care au venit în față. But they thought it was worth coming to Christ for their salvation. Dar cred că a meritat ca acestea să vină acolo la Biblie. There is no greater joy than to see a person go from death to life. Nu este mai mare bucurie decât să vezi o persoană care trece de la moarte la viață. It is the greatest blessing we will ever see. Este cea mai mare binecuvântare pe care am văzut-o. I have only one more thing to say to you. Vreau să mai spun un singur lucru. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Și mulțumesc.